Ia sta să o arăt! Ia sta! Ia sta să o leacă! Ia, papă, se nu opinde! Băi, al dracului de netic și cea când de popă. Nici ne-am apucat aici, zice, drelii pe podeli și bulezi pe păreți. Câte pene pe cucoș, atâția copii borduhoși. Cum obișnuiesc, ca zice, fogarii pe la casele ce ne primesc. Hai să ne ajung în ograda asta. Urătorul te reașe. Mereu cu zahei să trusnem din gură ca buhare. Eu mă duc acolo. Hai! Taci-vă din gură, vină și ură și tu.